Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. În momentul de față văd că ești foarte interesat să cunoști foarte multe lucruri, fie studiezi ceva în momentul de față, studiezi o persoană, studiezi un domeniu, ești curios în legătură cu dragostea ta, ești curios în legătură cu viața ta profesională, spionezi pe cineva sau te afli într-o relație în care tot vă certați sau aveți niște discuții mai reci, mai clarificatoare. Pentru că cineva își dorește multă stabilitate. Cineva visează aici să fie într-o relație stabilă, într-o relație de lungă durată. Cineva își dorește aici un nou loc de muncă. Cineva își dorește multă prosperitate și din acest motiv apar tot felul de discuții. Hai să vedem ce urmează. E o perioadă de căutare. Apoi avem pajul de bâte. Ceva te fascinează aici, ceva te fascinează și văd că ai legătură fie cu persoane mai tinere, fie pentru unii, văd aici că vă comportați ca și cum ați fi niște adolescenți. O activitate nouă pe care urmează să o faci, o petrecere la care mergi, o întâlnire, îți vine cineva în vizită, mergi tu în vizită undeva, însă văd foarte clar aici un mesaj pentru cineva și anume, în momentul de față tu studiezi, analizezi o situație, o relație, o persoană, un stil de viață, un domeniu. Foarte curând urmează să pui în practică. Foarte, foarte curând. Mai simt că este și energia unei persoane din jurul tău pentru alții. Apoi, văd că urmează o perioadă în care tu îți vei recăpăta încrederea în forțele proprii și vei face niște alegeri foarte înțelepte. Văd o posibilă ceartă sau o discuție cu cineva anume, în unele cazuri. Poate să fie vorba aici despre faptul că cineva nu este de acord cu acest nou mod de a acționa. Dacă tu ești într-o poveste de iubire în care nu te simți suficient de bine și vrei să îi faci o surpriză persoanei iubite, vezi că aici apar discuții. Ori nu-i place surpriza, ori nu-i place modul în care tu vei aborda viața foarte rapid, pentru că eu te văd aici foarte bucuros, foarte energic, înconjurat de oameni, bucurându-te de viață. Sunt niște discuții aici care vor apărea în legătură cu un compromis, în legătură cu o gelozie, în legătură cu cineva care a înșelat sau cineva care înșeală. Poate persoana de lângă tine va spune, bine, dar te aranjezi, te înfrumusețezi, ieși în oraș, te simți bine și persoana asta devine geloasă. Văd aici clar acest lucru. Sau dacă vă știți într-un triunghi amoros, aici uitați că pot fi discuții care apar. Se reia un mic mare scandal. Apoi, văd aici o izolare. Poți să treci printr-o perioadă în care să vrei să stai mai mult tu cu tine, însă, pe de altă parte, văd un moment în care pur și simplu relația aceasta poate să ia o pauză în viitorul apropiat. Sau pentru alții este vorba despre faptul că îți găsești aici o pasiune, îți găsești o activitate care ție îți place atât de mult încât pur și simplu te izolezi și vrei să te ocupi doar de acel lucru. Doar de acel lucru. Vei găsi persoane care să te inspire, să știi. Apoi, faetonul, o legătură cu zodia Rac pentru unii dintre voi. Pentru unii dintre voi.
cu siguranță aici văd că tu lucrezi la ceva, studiezi ceva și va fi nevoie să te izolezi puțin, va fi nevoie să-ți vezi puțin de sufletul tău, pentru că văd aici că urmează un triumf, urmează o victorie extraordinar de bună. Aici se va afla ceva foarte curând. Foarte curând se află ceva. Și dacă e vorba de o situație de triunghi amoros, lucrurile se clarifică, să știți. Lucrurile se clarifică. Dacă te pregătești pentru un proiect, pentru ceva anume, sfatul este să încerci să eviți colaborările și să încerci să faci totul de unul singur. Pentru că e mult mai bine așa. Dar tot, uite, se accentuează această idee de dualitate. Repet, dacă este vorba despre un triunghi amoros, aici lucrurile se clarifică. Se găsește o soluție oficială. Hai să vedem mai departe. Patru de monede. Simt o energie a unei persoane care este foarte încăpățânată. Persoana asta nu vrea să asculte de nimeni. Face doar ceea ce îi place. Cineva care își susține foarte, foarte mult aici ideile, vorbele, modul de a acționa. Văd o persoană posesivă, cineva care spionează în permanență. Este cineva care se simte, să spun așa, lipsit de noroc sau cineva care nu este deschis în fața transformărilor, în fața schimbărilor. O legătură văd aici cu zodia berbec pentru unii dintre voi, însă văd o noutate care apare foarte curând în viața ta. O nouă persoană, niște reguli noi pe care tu ți le impui și spui gata, de azi înainte mă ocup de mine, în primul rând. Fac ceea ce îmi place. O petrecere sau o activitate pe care o ai împreună cu o persoană importantă din viața ta. Intri în contact cu o persoană cu autoritate din casa ta, din familia ta. Deci este o persoană pe care tu o respecti. O persoană care se impune. Poate îți vine cineva în vizită. Persoana asta îți va oferi foarte mare încredere în tine sau regulile pe care tu ți le vei impune. Pentru că aici e clar că cineva trebuie să ia atitudine. Pentru că văd aici un nou mod de a acționa. Este o situație în care cineva va alege pasiunea. Cineva va alege bucuria. Fie tu alegi bucuria, așa cum ți-am spus. Dacă e vorba de o relație, aici mai văd că în 2 puncte, 2 ore, 2 zile, maxim 2 săptămâni, din momentul în care tu vezi această citire, apare o nouă persoană în viața ta. Sau încerci o relație nouă cu cineva. Indiferent dacă ești singur, indiferent dacă ești într-o relație. Dar dacă nu vrei să mai cunoști pe nimeni și nu vezi decât persoana iubită în fața ochilor, atunci aici este vorba despre o activitate nouă pe care o vei face împreună cu această persoană. Mai văd aici o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Cineva din viața ta ar putea avea niște probleme cu legea, cu instituții publice, cu o persoană cu uniformă. Totuși văd că vei fi prins într-o activitate care îți va plăcea mult, dar care va presupune foarte multă responsabilitate, care cumva nu-ți va permite să acționezi sau nu-ți va permite să faci tot ceea ce vrei tu. În cadrul unei relații văd o perioadă de pauză, am mai spus acest lucru, și
Să vedem finalul. 4 de spade, uite, pleci într-o vacanță, pleci undeva să te relaxezi. Sau între voi doi lucrurile se finalizează. Între voi doi lucrurile se clarifică. Poate să fie vorba despre o mutare împreună și atunci e normal că aveți aici lucruri de făcut. Mergeți să căutați o casă, mergeți să rezolvați anumite probleme. Cineva poate avea niște probleme cu justiția aici. Un divorț sau probleme la muncă pentru alții. Și în final eu văd multă bucurie, relaxare, triumf, multă pasiune în această relație. Și mai văd că lucrurile, să știi că vor deveni mult mai frumoase. Din punct de vedere profesional, văd un succes, o reușită, o bucurie foarte mare. Mai ales dacă tu te ocupi de un aspect care îți place mult. E ceva ce te pasionează. Aici văd clar că vei avea o reușită uriașă. Însă, repet, poate e vorba de un timp de izolare în care e nevoie să mai studiezi, să mai analizezi situația respectivă. Hai să vedem și o carte oracol pentru tine, ce ți se spune. Ți se spune că tu nu poți să-ți controlezi evenimentele din viața ta. Poți să controlezi doar modul de a te raporta la aceste evenimente. Este mai ușor să te lași purtat de ceea ce se petrece în viața ta atunci când apar provocări. Pentru că da, aici sunt provocări, văd. Însă sfatul este să te ghidezi după vocea ta interioară. Numerele importante: 2, 7, 9, 27. Și mai avem un mesaj foarte important pentru cineva, simt aici. Conexiune. Tu ești conectat cu Universul. Toți suntem conectați într-o energie. Tot ceea ce tu gândești, tot ceea ce tu faci are efect în jurul tău. Ți se spune să te conectezi cu iubire, adică noi suntem conectați unul cu celălalt și dacă vrei iubire, iubește-te pe tine, iubește-i pe ceilalți. Pentru că eu văd aici că la un moment dat tu vei conștientiza asta și vei pune în practică și vei lăsa această dorință de control deoparte. Ți se spune să te bucuri de viață, așa simt eu să-ți transmit aici. Da? Foarte frumos. Mai luăm un card. Bucurie. Uite, deci nu-ți mai fie teamă și ia și te bucură, pentru că scopul tău va fi cu bucurie. Văd aici. Deci văd o încununare, o bucurie foarte mare. Prea multe mesaje. Prin iertare te poți vindeca, iertarea vindecă, o pauză. Uite, ai nevoie de o pauză să te odihnești, ai nevoie de o pauză să te gândești. Relația are nevoie de o pauză. Ai nevoie de o vacanță, ai nevoie să alegi dragostea. Da? Trebuie să faci o curățenie de primăvară, deci trebuie să-ți cureți viața, pentru că aici sunt niște lucruri care pe tine te țin pe loc, dar eu simt să-ți spun că totul pleacă de la faptul că îți lipsește puțin încrederea în tine. Da? Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și să ne revedem cu bine și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi, iar dacă dorești să-mi susții activitatea, apasă butonul alătură-te. Te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.